știu dacă să vă spun istoria mea sentimentală, percepția era că eu când eram adolescent, când apăruseră chitarele prin sat, m-am dus la bunicul meu. Și bunicul meu, Călin, era un gospodar de ăsta care așezat și i-am spus că îmi trebuie 16 ruble să-mi cumpăr chitară. Și bunicul zis așa, dacă veneai la mine să-și iei bani de șibote, îți dau, dar tu chitară nu. Să îmbli ca haimanalele cele, dar erau deja câțiva, să îmbli ca haimanalele cele pe la club, cântând pe supăreți, nu. Și eu m-am dus cu inima în dinți de acolo și după asta tot ce am găsit eu bani de chitară, am câștigat lucrând la colhoz. După aia mai târziu tot așa mă lingeam pe bot pe lângă școala muzicală care era pe lângă școală, că noi eram 4 copii la părinți și nici n-am îndrăznit să-mi cer bani de acordeon și alți colegi de clasă au învățat la școală, eu nu mi-am permis. Abia când am început să lucrez după facultate, la al doilea sau al treilea salariu, m-am dus și mi-am cumpărat un acordeon din mâna a doua, mi-am făcut hatărul o lună de zile, am cântat. V-ați plictisit? M-am plictisit și l-am dat la un coleg de la Viața Satului. O lună de zile exact ce-o ținut, dar am ținut neapărat să-mi cumpăr, să-mi refac sentimentul ăsta că trebuie să cânt. Așa că eu înțeleg foarte bine ce asta la vreme, ca să nu se oprească elanul ăsta. Noi, la cât ne pricepem, credem că Radu are o carieră muzicală strălucită în față.